Rareș, cred că trebuie să mai așteptăm puțin până încep să înțelegi ce se întâmplă în cântecul ăsta, pentru că atitudinea de pe scenă, deși o să spună Wilmar chestia asta, nu are nicio legătură cu piesa pe care ai cântat-o. Ești expresiv, zâmbești într-una, îmi place de tine, ești pozitiv. Însă trebuie să lucrezi, să mai lucrezi la voce, să înveți cum să-ți controlezi vocea. În rest, rămâne de văzut. Treaba asta în felul următor. Din punct de vedere scenic, să știi că tu, într-o direcție, te-ai descurcat foarte bine. De ce? Pentru că ești dinamic, pentru că ești vesel, pentru că ai încercat să ne cucerești cu mișcările tale, cu zâmbetul tău, ai început dansând. Toate lucrurile astea sunt frumoase și transmit. Acum, singura mică problemă este că ele trebuie să fie potrivite cu ceea ce cânți. Dar, dacă tu ți-ai fi ales un cântec, bine, nu e cazul, că nu ne alegem noi cântecele aici, interpretarea mai degrabă, da, ar fi trebuit să fie în conformitate cu piesa pe care ai avut-o. Ești vesel, e o piesă rock, și eu mi-aș fi destravolat pe acolo, aș fi sărit de bucurie și toate astea. Eu mă bucur că ai energia asta și că reușești să o transmiți. Acum că e de lucru și asta, știu legendarii, știu fetele, toată lumea știe. Columbienii noștri